Fac acest video ca să prezint mașina, un Touareg de 3 litri din 2011, cu toate micile ei defecte. Da, deci oglinzile rabatabile, jante pe 20, cauciucuri încă bune de iarnă, puse în 2022, iarna trecută, motor de 3 litri, V6 Blue Motion, diverse opțiuni. Cuiul de remorcă detașabil, cuiul de remorcă l-am pus ca să-mi pun bicicletele, cine mă crede bine, cine nu, am un suport de bițe, de aia e și numărul găurii, deoarece trebuie să-l dau jos ca să-l pun pe suport în șuruburi. Mașina are 406.000 de kilometri, se prezintă destul de bine, se poate vedea. Aici am avut un incident la ușa asta și aici am lovit cineva, o tras-o vopsitorul și aici la ornament nu se vede foarte bine cum e pus, adică e pus un pic rău acolo, nu știu, ornamentul ăla, în rest, oglinda asta e un pic zgâriată, oglinzele sunt retractabile și aici a fost odată ștearsă, așa au rămas. În rest, mașina se prezintă foarte bine. Undeva la, ce știu, 130 la oră, are o mică vibrație în volan, trebuie echilibrate roțile față, are farul cornering, mă rog, se duc pe curbă, motor de 3 litri, senzor față-spate, da, să prezentăm un pic interiorul, tapiserie, piele, cu toate blizurile. Uite, kilometri, 406.000 de kilometri. Schimbăm un pic și spate, pe spate are geamuri fumurii, așa, cu tentă verde. E luat acum de la spălătorie, să se vadă un pic defectele. Cam așa arată. Încă are filtru de particule, deci nu dau filtru de particule jos, că mașina miroase urât. Motivul vânzării, tocmai din cauza că oprim prea mult în oraș, mașina asta trebuie fugărită, nu însoțit toată ziua prin oraș. Câteodată mi se aprinde acolo un bec galben și trebuie să o fugăresc vreo 20 de minute ca să se stingă. Deci că nu se regenerează filtrul, dar eu n-am timp de așa ceva și așa o țin ca a doua mașină în parcare și o folosesc doar la drumuri lungi ca să n-aibă probleme. Cutia schimbă bine, cine mai are nevoie de alte informații, bucuros să le dau. Încă vreo 15.000 de kilometri, nu trebuie să schimbe nimic, are uleiul schimbat, are plăcuțe față, s-au aprins senzorul și au cred că vreo 5.000-10.000 de kilometri maxim. Aici mai are o mică ștersătură, da, deci se vede pe ornament. Aici mai are, pentru că mașina e 2011, da, deci nu o vânde nouă, motorul se aude bine, merge bine. Tensuit în ea și nu trebuie să-i faci absolut nimic, e gata echipată cu cauciucuri de iarnă. Janta asta, numai un dobitoc de la... Am pus cauciucurile astea și mă zgâria janta, sunt foarte atenți cu lucrurile altora. Asta e janta care arată cel mai rău, deci practic jante pe 20, cauciucul 275 45 R20 de iarnă de la Viking, nu știu, a fost 1000 de lei cauciucul ăsta. A, uite, aici mai are o mică belitură. Deci, da, deci atenție, mașina nu o dau de nouă, mașina o dau de bună, dar nu arată foarte bine. Și m-a săturat să țin de a doua mașină, o să cumpăr una pe benzină sau de 2 litri. Nu sunt samsar, nu fac afaceri cu mașini, ca oricare altul. De fiecare dată când vând o mașină, pierd la ea de-mi sar ochii. Dar asta este viața în general, când e vorba de mașini. În rest,
Nu știu ce să mai zic de ea. Toate merg la ea, deci nu are ceva să nu funcționeze. Oglinzi rabatabile, scaune încălzite, tempomat sau pilot automat, cum zic unii. Cum îi zic eu, e hibridă, merge pe motorină și pe talpă sau motorină și aer, deci e hibridă, da? Așa, nu-mi place ideea de mașină electrică, să rămân cu ea în drum. Consumul, dacă o conduc eu 10, dacă o conduce soția, consumă 7. Asta e consumul ea. Da? În rest, toate sunt ok pe ea, nu are probleme, nu trebuie să schimb nimic pe ea decât când se aprind senzorii sau la plăcuțe sau ce mai trebuie pe câte o mașină. Dar un video spune mai mult decât câteva poze și nu știu unde să o mai filmez. Da? Mici chestii, da, de la pietre pe aici, pe capotă. Mașina merge bine. Uite, ca să se vadă oglinzile rabatabile. Deci când o pui, se închid oglinzile. Cam asta e. Acum mă duc o las în fața blocului și nu mă mai sui în ea până nu o dau. Pentru alte amănunte poate să mă sune oricine, oricând. Ia facem o probă de drum. Uite, DVD. Muzică frumos, cu tot ce trebuie. Să se vadă scaunul de la șofer sau ce știu ce plicau fiecare. Să se vadă dacă e uzat. Mie nu mi-a fost frică de o mașină de 360.000, că înainte am avut un A4 care l-am dat la 760.000, tot V6 și mergea foarte bine. Așa. Trebuie să se audă motorul. Da. De aici, average full economy, am scos-o din parcare și am venit tare cu ea, câțiva kilometri arată 13,6. Dacă faci cu ea 20 de kilometri, o să vină 9,5 și dacă nu calci ca nebunul, coboară pe la drum întins cam 8 jumate. Cam asta e media. Dar dacă calci un pic, are modul sport, modul on-road, off-road, auto off, deci acum s-a oprit start-stop system. Da. Și eu vând la cunoscători, adică nu la toți copiii care pun botul că mașina are mulți kilometri, că tot felul de întrebări ciudate, nu fac schimburi, deci nu fac schimburi, mă așteaptă deja altă mașină, trebuie să mă duc să mi-o duc, mi-am ales deja mașina, nu fac niciun schimb, deci nu sunt încântat să mai dau o diferență sau să primesc o diferență. Vindeți mașina și eu pe asta dacă îți place. Mașina stă foarte bine pe drum. Schimbă foarte bine. N-are probleme. Deci te sui în ea, te duci în Germania, în Spania, unde vrei. N-are nici cea mai mică problemă legată de... Toate merg pe ea. Deci nu pot să zic că are un defect. Că nu merge aia sau aia. Merge aerul condiționat. Și așa mai departe. Pentru alte întrebări aștept telefon.